I've never really been the one who's worried. Always been the one who's keeping it cool. The kind of guy who chill while others hurry. I didn't know that I've been the fool. I am made to be free. Ahoi, marinar! Haide, să pleacă barca fără noi. I've always put my feet wherever I want to. Before I saw who I could be. Hai ne ducem drept. După aia, unde mergem, mergem. Da, mă, da. La urmă ești capitan astăzi, Melissa, sau ce faci? Da, sunt. Doamna Melissa. Nu vă faceți griji, știu eu unde mergem. Dar în Veneția și mergem Nu, dar în Veneția nu, astupăm așa, uite că nu s-a mai bagă, am ce scrie. Gata, mă, Deci că capitan în general. Semne grecești. Emil, ce faci? Nu, da, gata, da, mă să nu treabă. Îmi place șapca ta, nu mi-o dai mie? I am made to be free. Tu scara de la 1 la 10? Da, că bine. My choice, what I need to be free. Still thinking how real love should feel when I know that it's not about you, just me. Cause I was made to be free. Ahoi, marinar! Ce zice capitanul? Toate bune? Vezi de unde e vârful? Da, de aici. Așa, ok. Dați aici, am făcut Dar așa. nu mergem acolo, suntem pe jos, pe partea asta la altă, la prima barcă. Așa, luăm. Pe aici, Da. Papa Nicolau, unde? Așa. Papa Nicolau e jos, dar toți craci în sus pe cum mergem noi acum la altă. Da, la scrisul invers. Va bine, tu ține cum mergem noi. Așa. Mergem Mergem pe partea aici? altă, pe dreapta. Mergem aici? Acolo, mergem, da. Da, ai dreptate. Da, ai contat cu toate părțile. E atenție, zi să facem noi.
pe asta? Da, o știu, o știu. O știi? Ca să nu ți se aburească acolo unde dai cu salivă. Dai cu scuipat și nu se mai aborește. Da, știam. Știi când ne-a zis și nouă ăla în Egipt? La scuba, da. Cum a zis? Hai băieții. Strangers again. Țineți-vă! I wish I could go back to right before you told me. I try to change it all, but look at us now. Could have gone so far. It hurts to realize we're parted. Strangers again. Strangers again. I thought we'd never fall. Could have tried much harder. All we have are scars. You said we'd get so high, higher up than heaven. You said we'd reach the stars. But look at us now. Could have gone so far. It hurts to realize we're parted. Yeah, look at us now. This is who we are. And I just know things will never be the same. We're like strangers again, again, again. Strangers again, again, again. We're like strangers again, again, again. I just know things will never be the same. We're like strangers again. Bye bye, Jamaica! Strangers again. Toate momentele frumoase din acea zi s-au lovit de valurile mării, care au fost destul de mari și ne-au provocat destul de multe emoții. Da, prea e aici, e periculos! Măi! E periculos! Mai dau un lac? Valurile erau mari și periculoase, dar singura care se distra era Jasmine. Într-un final ne-am întors de unde am plecat, iar totul a fost în regulă. Vă mulțumim că ne-ați urmărit povestea până la final, o zi cu barca în Lefkada. Nu uitați să vă abonați și să susțineți acest canal de YouTube, pentru că este foarte important pentru noi și ne ajută foarte mult. Noi am fost Marius și Melissa, Kevin și Jasmine și nașii noștri. Ne vedem în video următor.